Fiecare zi, la ora 13, ne vedem în Azi. Următorul program poate fi categorizat ca program. Următorul program poate fi categorizat în persoanele părinților și fizică. Acest generație este interzis al minorilor sub 13 ani. Program poate conține violență fizică sau de limbaj. Mai credit, punta. Școală prâstului. Este atât de absurd. Chiar dacă postez și eu la școală și nimic, de unde aș fi să caut aici astăzi la școală? Nu știu, n-am întrebat nimic. Ce trist, dacă te duci la casisită? Nu, n-am deloc timp să merg la liceu despre 13 zile și 13 ore. Haide, Sky, Alisa, nu-ți puteți face scriși. Ei, da, Metaki, adică Melanie, dacă tu mai faci așa ceva, unde să mergem acum? La școala mea. Acum mă duce la școală. Vezi pe unde mergi, animalo! I'm so sorry. Cine crezi că ești? Și de ce câți ani ai tu? Ai 27 de ani înainte. Mamă, uitați-vă aici. O fată care are 27 de ani este Jaden. Oh my god. How horrible. How cute is this? Nice to meet you. Pe tine te cunosc? I'm Jane Animations and I hope I knew an artist. Ce? Căcatul ăsta nu se întâmplă. And I know how it's supposed to be a new position for me. I'm a partner. You will be my neighbor. Neighbor. Despre ce vorbești acolo? Despre povești de groază sau ce? I don't have any excuses. Thank you for visiting. And also for you, Melanie, you can visit my home. What? Yay! O pot vizita la casa lui Jaden. Oh, nu din nou. And we come to two girls here. Bravo, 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 Melanie. Ne-ai făcut așa rușine. Ce să zic? Rușine pe voi. Vrei că te bat dacă tu nu te mai potolești în fiecare zi? Prostii. Bă, hai să mergem. Cine bâlbâie așa? Eu? Sky, nu mai mânca mâncare de noapte. Ce ai mâncat? Sandwich. Sandwich? Aoleu. Lasă fie, drac de sandwich. Bine, hai să mergem. La casa lui Jaden. Hei, Jaden, vrei să ne cunoaștem prietenie? No. Bine. Cele 3 fete s-au întâmplat la școală. Despre ce? etc. Nu o spuneți. Bă, da, eu sunt. Despre ce vorbesc dacă n-ai mă... Lasă-ți pâtâcău. Bine, hai să ne uităm la Pro TV. Gata cu asta. Ador să studiez. Ador să studiez Pro TV. Dar câta dracu se râde? De ce este profesor acolo? Și de unde naiba se întâmplă? De unde locuiește? De unde? De unde? Bă, Sky, nu mai râde. Scuze, Alisa, dar te rog frumos. Rebelă. Rebelă. Bravo, copii. Vă sunteți așa urâte. Da, și noi. Wow, populari sunteți. Cât sunteți? Noi suntem 4. Oricum, suntem 2 în 2. Oh, noroc! Suntem 5. Perfect! Vreau să vizitez și Melanie acum, la hotelul Halabala. Ce ai zis? Hotelul Halabala? De când s-a întâmplat asta? Asta este hotelul meu Halabala, de unde am călătorit. În 2021? De anul ăsta? Puuu!
dracu! Miroase ca sempa, miroase ca gracelo, miroase a goti, ce pute! Doamne ferește, hei fată, ne-am auzit. Please be quiet, honey. Nu mai spune honey. Eu sunt Melanie. Oh, Doamne. Doamne, nu mă cunoaște numele. Îmi pare rău, dar numele era greșit. Da, știu, Elisabeta. Adică, dacă nu pot potoli, de unde știu? Să văd riscanare. 1 minus. Bun, copii, hai să rezolvăm cât pații 3 plus 3. Messi, taci! Ce Messi? Voi cred că sunteți bebeluși și voi sunteți la ProTV. Antena 1, cât rând, aoleu, dacă nu voi mai potoliți. Richard. Dacă ai... După ce elevii au dat testele de evaluare și plecăteau acasă. Nu îmi vine să cred. Despre ce vorbeam? Despre test. Hai să mergem acasă că nu mai stau timp. Hai. Ziua următoare. Rezultatele testului. Dragi studenți, vă rugăm să se sensibilizați rezultatele testului. Ce? Rezultatele testului. Dacă zici că începe trompiță. Să zice, oh, Doamne, sper că să primesc tot a 10. Oh my God, să uitați-vă aici, Ariana Grande e atât de super. Wow, îmi place. Și mie îmi place Ariana Grande. Hei, fetelor, ce faceți? Bine, noi încercăm să le vedem rezultatele testurilor. Oh, sper că să primiți note, nu? Da, crede categoric. S-a sunat, hai să votăm, hai să vedem, hai să fim și asistăm pe calcă. Doamne ferește, decât să știu testelul acesta nu se poate. Nu știu, poate că primesc nota 3? Nota 3, da. E o bufniță, de unde e bufniță? De la Castic Supo? Să se uite și noi la meciurile de fotbal, coata, se uită la băieți. Bă, ascultați-mă, dacă vreți că testele voastre să se faceți rele, să fiți echipe. Dacă nu, testele vor fi încălzite și testele vor fi pierdute pentru o vorbire foarte bună și o să ne vom omor. Aoleu, stupid, hurăsc pe Jaden. Ador. Nu mai ador pe Melanie. Aoleu. Pe mine mă cheamă Melanie. Hai că în sfârșit am vorbit vocea. Bravo! Bravo, mă, Melanie! Mulțumesc, Rick. Bravo, Rick. Oh my God, vine profesoara. Hai, niște. Și cu ce? Nu fără să știți mapa. Care mapa? Nu sunt de la ProTV. Hello, students. Konnichiwa. What? Konnichiwa? Konnichiwa. This is not an Japanese lesson. This is for English lesson. Today we're gonna have the results for another test. Oh my God, e timpul. Shayna, 97. Oh, geniu. Melanie, I am so proud of you. You got 100% of A+. Great job, honey. Thank you, Mrs. Mulțumesc, doamna Jaden. I'm so disappointed of you, girls. I cannot listen you anymore. You have 9. You got F-, and Diva, and Alyssa, 6. Bravo, Doamne! I'm so disappointed of you too. Oh, Doamne, e absurd! Nicole, you got 97 on score. Doamne ferește, de când am primit așa ceva? Eu am primit un 10. Yes! Să le arăt mamei. After aceasta, școala ne-a primit cu o plăcere bună. Liceul le-au trăit în viața cu zi cu zi. Lui Jaden îl mulțumește lui Melanie. Și așa povestea s-a încheiat cu preț de succes.
Ne vedem mâine la ora 19 la Acasă. Poveștile încep cu tine. Da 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 și plodeve. De când ai susținut sănătatea și comunitatea, încearcă să pe media cumpărați